Seria Regăsirea puterii interioare, autonomia emoțională. Partea a doua, iubirea ca alegere, nu ca supraviețuire. Episodul 2, a sta cu tine fără teamă. Frica de spațiul gol. Pentru mulți oameni, singurătatea este liniște, nu zgomot. Este locul în care nu mai există distrageri, nu mai există validare, nu mai există cineva care să spună că ești suficient. De aceea mulți rămân în relații care dor, în dinamici care îi golesc, doar ca să nu fie nevoit să stea față în față cu ei înșiși. Dar autonomia emoțională începe exact aici, în momentul în care nu mai fugi de tine. De ce ne temem să fim cu noi? Frica de a sta cu tine nu este o slăbiciune, este un semn că ai fost condiționat să crezi că valoarea ta există doar în oglinda celuilalt. Că fără atenție, mesaje, confirmări, prezență constantă, nu existi pe deplin. Așa se creează agățarea emoțională, nu pentru că îl vrei pe celălalt, ci pentru că nu ai învățat încă să te ții pe tine. Ce iese la suprafață când tace totul? Când rămâi singur cu tine, apar neliniști vechi, gânduri repetitive, tristezi nerezolvate, dorințe pe care le-ai amânat. Nu pentru a te pedepsi, ci pentru a fi auzite. Autonomia emoțională nu înseamnă să nu simți, înseamnă să nu mai eviți ce simți. Să înveți să rămâi prezent, fără să te grăbești să umpli golul. Asta cu tine devine un act de curaj. La început statul cu tine e inconfortabil, apoi devine suportabil și într-o zi devine liniștitor, pentru că începi să-ți vorbești altfel, cu mai multă blândețe, cu mai multă judecată și descoperi ceva esențial. Nu ești greu de iubit, ai fost doar neînvățat să te iubești în absența altcuiva. Ce se transformă în relații? Când poți sta cu tine fără teamă, nu mai cer constant reasigurări, nu mai interpretezi fiecare distanță ca abandon, nu mai confunzi liniștea cu lipsa iubirii, nu mai rămâi din frică. Și astfel, relațiile tale se schimbă, nu pentru că devii distant, ci pentru că devii întreg. Autonomia emoțională începe când tu devii primul tău spațiu sigur. Când nu mai cauți să fii salvat, ci prezent. Când singurătatea nu mai e pedeapsă, ci pauză de adevăr. În următorul episod vom vorbi despre limitele invizibile, spațiul sacru al sinelui, acolo unde începi să te respecti fără să te închizi.